Bună seara, sunt Valeria Capra și vă prezint știrile Pro TV. Iată care sunt cele mai importante evenimente ale zilei. În ultima săptămână, în capitală, circa 30% dintre copii nu au mers la școală sau la grădiniță din cauza valului de viruze. Ministrul Sănătății nu are un plan de acțiune. În școli sunt lucrători medicali și aceasta este funcția lor din toată ziua, deci nu trebuie să facem careva acțiuni suplimentare. Între timp, Alana Merengo își propune să ia în subordinea Ministerului toate spitalele raionale din țară, acuzând condiții proaste acolo. Experții însă cred că inițiativa nu va schimba situația din instituțiile medicale. Doi moldoveni au murit, iar alți doi au fost răniți în urma unui grav accident produs în Polonia. Volodymyr Zelensky cere Rusiei să-și retragă trupele de pe teritoriul Ucrainei. Kremlinul a respins propunerea și a venit cu o altă ofertă. Aproape 30% dintre copiii care frecventează școlile și grădinițele din capitală lipsesc în aceste zile din cauza virozelor. În unele grădinițe, copiilor li se măsoară temperatura la intrare, dar nu în toate instituțiile există filtre de triere. Administrația mizează pe conștientizarea părinților care sunt îndemnați să țină copiii acasă de la primele simptome și să se adreseze la medic. La grădinița numărul 25 sunt în total 12 grupe, dintre care două sunt grupe de creșă. Virozele și-au spus cuvântul pentru că în ambele jumătate dintre copii lipsesc. Era ora pentru somnul de prânz, iar mai toate paturile din această grupă erau libere. Ce măsuri vă luați? De obicei facem curățenia umedă mai des, dezinfectatul, spălatul mâinilor, jucăriile spălăm. De asemenea, dimineața, înainte de a intra în grupe, copiilor li se măsoară febra. În grupele mai mari, numărul de absențe este mai mic, asta pentru că, potrivit asistentului medical, imunitatea picilor ar fi mai puternică. Virozele au o perioadă de incubație. Perioada de incubație este de la 3 la 7 zile. În această perioadă, copilul frecventează grădinița, el nu are simptome, dar este molipsitor. Și iată, cu această situație, noi nici de cum nu putem să luptăm. În caz că copiii au simptome de boală, nici într-un caz să nu fie aduși la grădiniță. Copiii noștri au răcit, dar în formă ușoară. Oricum presupun că probabil o să-i lasă acasă în următoarele zile sau cel puțin săptămâna viitoare. Am copii gemeni și ambii au avut câte o viroză, la diferență de o săptămână jumătate. Virozele sunt motivul absențelor și în gimnazii. La gimnaziul cu profil teatral Ion Luca Caragiale, în aproape toate clasele, sunt copiii care s-au îmbolnăvit. 22 de elevi, dintre care astăzi 7 sunt bolnavi, nu vin cu febră. La colega mea tot 6 lipsesc, săptămâna trecută câte 10 au lipsit. La moment nu se măsoară temperatura, numai vizibil, dacă copilul îl vede mai moleșag, atunci îl izolăm în izolator. În subordinea Direcției Generale Educație, Tineret și Sport sunt 139 de instituții, unde învață în total peste 31.000 de copii. Potrivit șefului direcției, aproape 30% lipsesc din cauza virozelor. Situația din săptămâna anterioară, frecvența în cadrul instituțiilor preșcolare a fost de 72% per mediu. La capitolul licee, la fel se atestă un număr destul de mare de copii care sunt cu viroze. Am încercat să aflăm care este situația în instituțiile de învățământ din alte localități și câți copii lipsesc de la ore fiind bolnavi, dar responsabilii de la Ministerul Educației nu ne-au răspuns la apeluri. Agenția Națională pentru Sănătate Publică informează că acum două săptămâni în Moldova au fost înregistrate aproape 10.000 de cazuri de infecții respiratorii, cei mai afectați fiind copiii. Medicii îndeamnă oamenii ca la primele simptome, cum ar fi febra înaltă, nasul înfundat, eliminările nazale, tusea seacă, dispnee sau slăbiciuni generale, să se adreseze la medic. Ministerul Sănătății nu are un plan de acțiuni pentru prevenirea și combaterea valului agresiv de viroze în rândul copiilor, care a început să se manifeste în ultimele săptămâni. Spitalele sunt arhipline, iar micuții sunt internați cu forme grave de pneumonie sau cu insuficiență respiratorie. Cu toate acestea, responsabilii de la minister susțin că deocamdată nu vor implementa măsuri speciale de protecție. Se atestă o creștere a spitalizărilor. S-a gândit la un plan cumva de triere în grădinițe, în școli,
pentru că acolo ar putea să se răspândească. Deci în grădinițe și în școli sunt lucrători medicali și aceasta este funcția lor din toată ziua, deci nu trebuie să facem careva acțiuni suplimentare. Deci, de asemenea, informarea părinților de a nu merge la grădiniță cu un copil bolnav, deoarece neapărat vor contacta infecția și alții copii. Ministrul Sănătății Alana Merencu susține că nu vor fi implementate deocamdată măsuri speciale de prevenire și combatere a valului de viroze în rândul copiilor. Ministerul este obligat să intervină și intervină cum? Totdeauna cu măsuri atunci când valul crește, așa cum s-a întâmplat și în pandemie și avem experiența deja cum reacționăm. La momentul de față am deschis absolut toate spitalele, medicamente sunt, deci doar dorim să facem acest anunț către, în special, părinți, să fie foarte atenți, să se adreseze la timp la medicul de familie, să nu lase boala nesupravegheată. Doar că în cazul în care părinții lucrează, aceștia vor fi nevoiți să-și lase copiii bolnavi singuri acasă sau să-și ia liber de la serviciu. Numărul de viroze a crescut peste tot în lume. În țara noastră, doar într-o săptămână au fost raportate circa 10.000 de cazuri. Specialiștii în epidemiologie consideră că ne aflăm în fața unei triple epidemii de COVID, gripă și viroze respirative. Soluția de prevenire este vaccinarea. Ministrul Sănătății Alana Merencu susține că țara noastră are suficiente doze de vaccin antigripal, iar în caz de necesitate vor fi procurate cantități suplimentare. Vaccinul antigripal nu este obligatoriu. Acesta se administrează gratuit, prioritar persoanelor din grupele de risc, celor cu maladii cronice și imunitate compromisă și gravidelor. Guvernarea vrea să tracă spitalele raionale în subordinea Ministerului Sănătății în lipsa unei evaluări a costurilor acestui proiect. Reforma este necesară pentru a scăpa de managementul prost la nivel local și influențat de aspectele politice, spune Ministrul Sănătății. De partea cealaltă, experții afirmă că centralizarea controlului asupra spitalelor nu va îmbunătăți situația instituțiilor medicale. Spitalele raionale nu au nicio șansă de dezvoltare. Această situație critică determină necesitatea ca calitatea de fondator pentru spitalele raionale să fie transmisă Ministerului Sănătății, care are la moment posibilități mult mai mari de a organiza sistemul de sănătate în cel mai eficient mod. Inițiativa legislativă care are drept scop trecerea spitalelor raionale în subordinea Ministerului Sănătății a fost deja înregistrată în Parlament. Reforma susținută de majoritatea deputaților PAS urmează abia să fie înaintată spre aprobare. În prezent, în țara noastră, sunt 35 de instituții medicale raionale, ale căror fondator este Consiliul Raional. Alana Merencu susține că această reformă este necesară pentru că infrastructura spitalelor este învechită, se atestă o lipsă de echipamente esențiale și există o criză de cadre medicale. Managementul instituțiilor este defectuos și este influențat de aspectele politice. Totodată, ministrul spune că din cauza că se alocă puțini bani pentru spitalele raionale, serviciile medicale prestate sunt de proastă calitate. Care sunt costurile pentru implementarea acestei reforme și ce sumă planifică să investească ministerul pentru a îmbunătăți lucrurile, așa cum promite, Alana Merencu nu ne-a putut spune. Și acum la rectificarea bugetului, vom planifica resurse ca să investim în infrastructură. Unii angajați medicali însă nu sunt de acord cu constatările Ministerului Sănătății. În ultimii 3 ani la Spitalul Raional din Cimișlia, de exemplu, s-a reparat integral secția de chirurgie și maternitatea. Totodată a fost schimbat acoperișul. Toate aceste lucrări au costat circa 12 milioane de lei. Bani aduși din afara țării prin diferite proiecte câștigate de Consiliul Raional din oraș, spune administrația spitalului. A dezvolta mai mult de 30 de spitale raionale în Republica Moldova este pentru Ministerul Sănătății dificil de a le aduce la niște standarde contemporane europene și careva reforme în medicină, dar poate și administrativ teritoriale, poate că sunt necesare, dar această reformă ea trebuie bine analizată. Iar aleșii locali ai Consiliului Raional din Cimișlia afirmă că inițiativa legislativă are mai multe lacune. Treci în gestiunea Ministerului Sănătății, asta în primul rând iar va fi politizat și această instituție. Așa, Ministerul va dicta toate condițiile sale. Când aici este Consiliul Raional, de bine de rău, e
Parlamentul Raionului. Expertul în management și legislație în sănătate, Rodica Rusu Grama, susține că trecerea spitalelor raionale din subordinea consiliilor raionale în cea a Ministerului Sănătății nu va schimba situația din instituțiile medicale. Așa cum până acum președintele Consiliului Raional scotea sau numea directorul când considera dumnealui, fix așa acum se va întâmpla, numai că va face ministru. Deci întrebarea este ce am schimbat. Deci, de fapt, nu se merge pe beneficiul spitalului, dar în continuare managerul de instituție medicală rămâne persoana foarte vulnerabilă de cei care semnează contractul. Și dacă nu e ministru, atunci este Consiliul Raional. Inițiativa legislativă care aparține deputaților PAS a primit avizul pozitiv al Ministerului Sănătății. Instituțiile medicale raionale sunt în subordinea consiliilor locale de 30 de ani. Cum rezolvăm problema câinilor maidanezi din capitală? Primarul are o soluție. Câteodată alerg cu prin parc la Butoiaș cu o bâtcă în spate. Ce soluție are și pentru alte probleme din oraș? Ambuteiaje, parcări insuficiente și construcții ilegale, vedeți în jurul. Un nou scandal a fost astăzi la ședința Consiliului Municipal Chișinău. De această dată, un consilier de la PSRM a fost la un pas de a fi lovit cu o sticlă de vin pe care tot el a adus-o. Alesul local a spus că asta ar fi o metodă de încălzire pentru sezonul rece din acest an și a oferit sticla unui consilier PAS. Acest lucru se pare că l-a nemulțumit pe funcționar. Subiectul. Ei, colegi, calmați-vă. Colegi, subiectul cu numărul 1. După ce și-a încheiat discursul din cadrul ședinței CMC, consilierul municipal al PSRM din Arcojucari a pus o sticlă de vin și una de vodcă la masa unde era consilierul PAS Ion Bintiu. Cojucari a sugerat că asta e tot ce le mai rămâne moldovenilor de făcut în această iarnă pentru a se încălzi. Acest gest l-a nemulțumit pe alesul local PAS, care a fost cât pe ce să-l lovească pe socialist. Subiectul. Colegi. Un alt consilier a sugerat că aceste sticle să fie oferite celor care sunt împotriva gazului rusesc. Te rog câte o sticlă de vodcă, lasă să încălzească, nu cu gazul rusesc, dar cu vodcă. Nu este pentru prima dată când ședințele Consiliului se lasă cu scandal. În octombrie, Ion Ceban și consilierii PAS și-au împărțit replici dure după ce primarul a înaintat spre aprobare subiectele de pe ordinea de zi. Stimați colegi, iar în primăvara anului trecut, consilierii s-au luat de-a dreptul la bătaie. Spiritele s-au încins când a fost supus la vot un proiect care prevedea construcția unor blocuri de locuit din sectorul Botanica. Vă mulțumesc! Începem de la dreapta la stânga. Partidul Unității Naționale. În următorii 4 ani, Statele Unite vor investi peste 60 de milioane de dolari pentru consolidarea securității energetice a Republicii Moldova. Din acești bani vor fi cumpărate echipamente, generatoare pentru spitale, sisteme de stocare a energiei și altele. Ambasadorul american în țara noastră a declarat astăzi că suportul vine pentru a ajuta Moldova să scape de dependența energetică. Astăzi, în Bucuros, s-a anunțat o investiție suplimentară de 42 de milioane de dolari în viitorul energetic al Moldovei. Combinată cu investiția inițială a Statelor Unite de 17 milioane de dolari din martie, MESA va mobiliza acum circa 60 de milioane de dolari pentru a promova un sector energetic independent, durabil și curat. Ambasadorul SUA a subliniat că proiectul USAID, Securitatea Energetică a Republicii Moldova, vine să sprijine țara noastră în eforturile sale de a-și diversifica resursele energetice. Responsabilii au anunțat cum vor fi folosiți cei 60 de milioane de dolari. În primul rând, sunt investiți în capacități de experți. Deci avem o echipă de 17 experți din Statele Unite și nu doar, care ajută atât în Mod Electrica, ANREU, Ministerul Infrastructurii și Dezvoltării Regionale, ca să grăbim procesele de elaborare și promovare a politicilor publice în acest domeniu. Suplimentar, vor fi investiți în tehnologie.
Mai exact, urmează a fi procurate 10 drone de inspectare și depistare rapidă a defecțiunilor liniilor de transmisie, 50 de generatoare pentru spitale și alte instituții care prestează servicii publice, sisteme de stocare a energiei, dar și alte echipamente. Proiectul va fi implementat în următorii 4 ani. Criza energetică cu care se confruntă Republica Moldova astăzi este cel mai mare pericol pentru țara noastră. Asta a declarat la mijlocul lunii noiembrie șeful de la SIS, Alexandru Musteața, invitat la emisiunea În profunzime. În ultimele săptămâni, Moldova s-a confruntat cu 2 pene masive de curent după ce Rusia a atacat infrastructura energetică din țara vecină. O parte din promisiunile lui Ion Ciobanu au rămas doar în programul electoral. Parcările supraetajate, demolarea construcțiilor ilegale și ambuteiajele din capitală sunt doar unele dintre eșecurile primarului. În cadrul emisiunii În profunzime, Ion Ciobanu a spus de ce până acum nu și-a îndeplinit promisiunile și a vorbit despre cum se confruntă cu problema câinilor maidanezi. De câinii maidanezi. Ce măsuri se iau? Pentru că sunt oameni care se plâng că sunt atacați de câini maidanezi. Peste jumătate din câinii maidanezi sunt sterilizați. Sterilizarea nu înseamnă... De acord. Eu, dacă mă întrebați pe mine, tot câteodată alerg prin parc la Butoiaș cu o bâtcă în spate. Este una dintre soluțiile primarului pentru a rezolva problema câinilor maidanezi. Pe lângă aceasta, în campanie electorală, Ion Ciobanu promitea și că va demola construcțiile ilegale din capitală. Care e situația construcțiilor ilegale? Care e situația construcției ilegale a bisericii din curtea grădiniței numărul 150 din sectorul Râșcani? Chiar nu cunosc acum care este situația. Încă o clădire despre care s-a discutat foarte mult, construită în centru istoric, acea clădire de pe Mateevici, despre care se vorbește de mult. Așa. Știți despre ce este vorba? Da. Da, care înțeleg că... Nu există acolo centru istoric. Cine v-a dus? Dar peste drum, care e centru istoric, unde e ambasada Germaniei. Din spusele primarului, deși sunt construite ilegal, acele clădiri nu pot fi demolate, pentru că acolo locuiesc deja oameni. Pentru Ion Ciobanu, nici problema ambuteiajelor nu pare a avea o soluție. Ați făcut niște promisiuni, vreau să știm la ce etapă suntem și astfel poate ambuteiajele din oraș ar fi într-un fel cât de cât n-ar arăta în halul acest. Deci toate orașele se confruntă cu astfel de situații. Există și orașe numai care că nu... Am vrut să arăt, dacă îmi permiteați, acum că nu am telefonul la mine. Nu, da. Nu există. Există orașe, ambuteiaje există peste tot în lume. Următoarea promisiune. Da, în termen de 3 ani vor fi construite parcări la toate intrările în oraș cu acces la transportul public. Avem câte intrări în oraș și câte parcări au sunt fost construite? Sunt identificate aceste locații, sunt făcute documentațiile de proiect. Sunt în procesul să fie neapărat. Nici măcar una în 3 ani nu a fost construită. Ba da, a fost cum nu a fost niciuna. Parcare la intrarea în oraș. Toate în Ghidighici. Da, a fost construită, iată, la strada Ghidighici. Deși finalizată, parcarea de pe strada Ghidighici, despre care vorbește primarul, nu a fost dată în exploatare din cauza unor probleme de construcție. Ion Ciobanu este de 3 ani în funcția de primar al municipiului Chișinău. Acesta este primul său mandat. 2 moldoveni au murit, iar alți 2 au fost răniți în urma unui accident produs în Polonia, în care a fost implicat un microbuz înmatriculat în țara noastră. Potrivit autorităților poloneze, tragicul accident s-a produs în după amiaza zilei de ieri, când un camion a lovit un microbuz înmatriculat în Republica Moldova cu 6 persoane la bord, 5 cetățeni moldoveni și un cetățean ucrainean. Ulterior, responsabilii au anunțat că ambasada țării noastre la Varșovia este în contact cu autoritățile locale pentru oferirea asistenței consulare. Șoferul care ieri a luat pe capota mașinii 2 polițiști, lovindu-i, a fost reținut, 5 echipaje de patrulare s-au fugărit după el prin oraș. Tânărul de la volan a admis o serie de încălcări. Avem detalii în jurnal. Congresul de Constituire a Partidului Mișcare Alternativă Națională, înființat de primarul Capitalei, va avea loc pe 21 decembrie. În cadrul emisiunii În profunzime, Ion Ciobanu a anunțat că la următoarele alegeri locale va candida de pe listele MAN și nu intenționează deocamdată să participe la scrutin într-un bloc electoral. Ciobanu a negat că ar fi primit sprijin din partea Rusiei pentru constituirea partidului său. Nu vreau să merg neapărat să mă rog la cineva pentru lucruri elementare.
Nimeni nu cunoaște detalii din culisele discuțiilor care se întâmplă la Consiliul Municipal Chișinău. Sperați că această mișcare vă va aduce o majoritate în Consiliu ca să puteți... În primul rând vreau ca oamenii care știu să construiască, știu să pună umărul la schimbări, să le poată și transfer. Cu cine mai sunt? Grupuri diferite de persoane, deci intelectualitatea, pedagogi, medici, sunt ingineri. Și persoane cunoscute sau... Bun, în funcție de ce înțelegem prin a fi persoane cunoscute. Lideri care, eu știu, sau oameni care... Sunt și conducători de instituții, inclusiv din municipalitate. Primarul Chișinău spune că formațiunea pe care o constituie și pe care o numește pro-europeană va participa pe cont propriu la următoarele alegeri. Veți candida în calitate de lider de partid, doar cu MAN, sau veți face un bloc? Care sunt intențiile? Intențiile este să mergem să participăm la toate alegerile de acum încolo împreună cu MAN. Atât. Atât pe moment. Înainte de a deveni primar, Ion Ceban spunea că nu se va implica în politică. Eu mi-am propus ca în această campanie și ulterior în primărie să fiu un om apolitic, fără implicări de ordin geopolitic. Ion Ceban a comentat și menționarea partidului Mișcarea Alternativă Națională pe lista sancțiunilor SUA și spune că nu are nicio legătură cu cetățeanul rus Yuri Gudilin, vizat de sancțiunile americane. Eu cred că foarte clar a explicat domnul ambasador a Statelor Unite la dumneavoastră în emisiune aici, faptul că nu este vizat nici domnul Ceban și nici... Nu este vizat în sancțiuni, în sancțiunile impuse. Dar, nu este vizat în general. În general, cum poate să fie vizat dacă nu există încă? Nu să fie înregistrat, nu să vorbim despre aceste lucruri. Deci dumneavoastră nu v-ați întâlnit cu acești oameni? Ba da, m-am întâlnit și nu numai cu ei. Și ce ați discutat cu ei? Pentru că... Discutat post-factum, am discutat foarte multe lucruri legate de strategie de dezvoltare Chișinăului, din Nămol. Primarul Capitalei a anunțat crearea Partidului Mișcare Alternativă Națională în decembrie anul trecut. Înainte de a deveni primar, Ion Ceban a fost membru al PCRM, după care a trecut la PSRM. Forțele rusești au atacat ținte din estul și sudul Ucrainei cu rachete, drone și artilerie, a anunțat Statul Major General al Ucrainei. În timp ce milioane de oameni au rămas fără energie electrică la temperaturi sub 0 grade, rușii acuză ucrainenii că au aruncat în aer podul din Melitopolul ocupat, folosit pentru transportarea echipamentului militar de pe frontul de est. Un pod foarte important din punct de vedere strategic de la marginea Melitopolului ocupat a fost ținta unui atac și a suferit daune grave, potrivit imaginilor apărute pe rețelele de socializare. În imagini nu se văd urme de proiectile, cum s-a întâmplat pe câteva poduri din Herson în această toamnă, lovite sistematic cu lansatoare HIMARS. Rușii spun că forțele speciale ucrainene sau partizanii ar sta în spatele atacului. Primarul în exil al Melitopolului, Ivan Fedorov, a confirmat că a avut loc o explozie la podul din orașul aflat în sud-estul regiunii Zaporojie. Rușii foloseau podul pentru a transporta echipament militar de pe frontul de est. Circulația pe pod a fost suspendată. Tot aseară, în regiunea rusă Breansk, de la graniță cu Ucraina, rușii spun că au doborât o rachetă ucraineană, iar iepava a căzut pe teritoriul unei zone industriale. Ну вот, последствия ночного прилёта. Осколки аж вон туда вон отлетели. И это вот такая яма, воронка. Deși Moscova spune că e vorba de o zonă industrială, în imagini se văd blindate. Secretarul Consiliului Național de Securitate și Apărare a Ucrainei, Oleksiy Donilov, promite că vor urma și alte atacuri asupra unor ținte pe teritoriul rus. Între timp, rușii au lovit ținte din estul țării cu rachete, drone și obuze. 7 bombardamente și peste 50 de obuze au fost lansate în mai multe localități din Dnepropetrovsk. Nu s-au înregistrat victime, dar au fost distruse 10 de case. La Herson, o persoană a murit după ce o rachetă a nimerit într-o clădire rezidențială. Alte 2 persoane au fost ucise și 12 rănite în urma unui atac din regiunea Donetsk. Liderul separatist din Donetsk spune că mai mult de jumătate din regiune se află sub control rusesc. Освобождено територія Донецької Народної Республіки, якщо брати територію, то це немногим більше 50%. Declarația sa vine în condițiile în care, după luptele aprige din regiune din ultima
ultimele săptămâni nu este foarte clar care părți din Donețk se află sub controlul Rusiei și care sub al Ucrainei. Rusia susține că forțele sale avansează treptat. Trupele ucrainene au respins în estul țării asalturi rusești asupra a 12 localități din provinciile Donețk și Lugansk, susține statul major de la Kiev în raportul său zilnic. Trupele ruse continuă acolo ofensivele asupra orașelor Bahmut, Avdiivka și Liman. Ucraina a eliberat Liman la câteva ore după ce Putin a proclamat anexarea Donețkului în septembrie. Armata ucraineană mai susține că trupele ruse înregistrează pierderi enorme în luptele brutale care au loc în estul Ucrainei, dar relatările de la fața locului relevă pierderi și în rândul trupelor ucrainene. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky cere Rusiei să înceapă retragerea trupelor sale din Ucraina până la Crăciun. Aseară, în timpul unei reuniuni G7, Zelensky a enumerat trei pași necesari: asigurarea păcii, mai mult armament, stabilitate financiară, energetică și socială și o nouă diplomație. Kremlinul a respins propunerea, afirmând că Zelensky trebuie să accepte anexarea noilor teritorii de către Rusia. Volodymyr Zelensky a cerut Rusiei să facă un pas concret și semnificativ către o soluție diplomatică care este menționată de Moscova atât de frecvent. Попереду свята, які відзначають мільярди людей, Різдво за григоріанським календарем, Новий рік, Різдво за юліанським календарем. Це час, коли нормальні люди думають про мир, а не про агресію. Я пропоную Росії хоча б спробувати довести, що вона здатна відмовитись від агресії. Було б правильним саме на це Різдво почати виведення російських військ з міжнародно визнаної території України. Acesta este unul dintre cei trei pași pentru asigurarea păcii propuși de președintele ucrainean Volodymyr Zelensky într-un discurs ținut prin videoconferință în fața liderilor G7. Перший – це нова сила. На жаль, Росія досі має перевагу в артилерії і ракетах, і це факт. Україна потребує сучасних танків. Я прошу вас відкрити цю оборонну можливість для нас. Ми потребуємо більше реактивної артилерії, більше далекобійних ракет. Чим результативніше буде ми з такою зброєю, тим коротшою буде російська агресія. Al doilea pas, potrivit lui Zelensky, este ca Occidentul să mențină stabilitatea financiară, energetică și socială anul viitor, iar liderii G7 s-au angajat să acorde sprijin neclintit și solidaritate Ucrainei. Rusia a respins propunerea în trei etape a lui Zelensky, afirmând că retragerea armatei ruse din Ucraina înainte de sfârșitul anului este exclusă. Это три шага к продолжению боевых действий. Украинской стороне необходимо принимать во внимание те реалии, которые сложились за все это время. У Российской Федерации появились новые субъекты. Появились они в результате референдумов, которые прошли на этих территориях. Без учета этих новых реалий какое-либо продвижение вперед невозможно. Moscova a afirmat în mod repetat în ultimile luni că este dispusă să poarte negocieri de pace cu Ucraina și Occidentul, susținând însă că Kievul și cancelariile occidentale nu doresc să facă acest lucru. Președintele Ucrainei încă nu se gândește la ce va fi după încheierea războiului, dar spune că i-ar plăcea să meargă la mare și să bea câteva beri. Я дуже хочу на море, просто на море, коли вже ми перемогли, і випити пива дуже хочу. În timpul unei discuții cu jurnalistul american David Letterman, care a avut loc într-o stație de metrou din Kiev, Zelensky a fost comediant, a spus și un banc despre război. Îl ascultați imediat în jurnal. Noaptea trecută în satele din Moldova s-au furat porțile și nu vorbim de o hoție, ci de o tradiție respectată an de an de Sfântul Andrei. Unii dintre gospodarii care s-au pomenit fără poarta la casă au depus plângeri la poliție, dar în majoritatea cazurilor porțile au fost întoarse proprietarilor și s-a ținut cont că este totuși o tradiție. Rețelele de socializare au fost astăzi pline cu imagini în care mai mulți tineri apar furând porți. Se pare că nu erau vizate doar fetele nemăritate, așa cum spune tradiția. Mă ia de poarta înapoi, că unii ești chemat la poliție. Vin flăcăi la fie și scoate porțele și le duci în zârle în răpă. Și a fetele se duc și
caută unde sportele, găsesc în răpă. Alții au fost surprinși de camerele de supraveghere în timp ce scoteau porțile. Poliția anunță că noaptea trecută au fost înregistrate 10 de cazuri de furt de porți în raioanele din toată țara. Astăzi dimineață au fost depuse 28 de plângeri la poliție pe faptul că noaptea în care este sărbătorit Sfântul Andrei, li s-au furat porțile. 21 de porți au fost deja găsite. Ținând cont de faptul că este vorba despre o tradiție, am avut și cazuri când persoanele și-au retras cererile. După ce fie au găsit bunurile, fie s-au împăcat cu persoanele care le-au sustras. Tradiția de Sfântul Andrei s-a păstrat și la Cimișlia. Acolo gospodarii s-au adunat la ușezătoare, fetele nemăritate și-au ghicit ursitul, iar tinerii au petrecut până în noaptea târziu. Eu am devenit prima dată străbunică și băieții anii l-au numit și băieț Andrei, că a spus că e prima sărbătoare de iarnă și o hotărât să numească așa. Era veșel, asta pe care de vorbit. Doamne, că vedeți nici lume, nu-i de stradă. Suntem bătrâni noi, nici tineret nu-i care era. Sfântul Andrei, considerat primul apostol al lui Isus, este sărbătorit în fiecare an pe 13 decembrie de creștinii ortodoxi și de rit vechi. Tradiția spune că în ajun, fetele nemăritate își ghicesc ursitul, iar flăcăii fură porțile de la casele fetelor care le sunt pe plac. Șoferul care a luat pe capota mașinii sale doi polițiști, apoi a fugit de la fața locului, a fost reținut. Acesta nu avea permis de conducere, iar ca să-l prindă, 5 echipaje au pornit pe urmele lui. Într-un final a fost oprit în curtea unui bloc. O cameră de supraveghere a surprins momentul în care cei doi polițiști sunt luați pe capota unui autoturism. Din imagini se vede că agenții se apropie de mașină, iar șoferul accelerează. S-a întâmplat după ce, văzând că tânărul de la volan conducea haotic, polițiștii i-au făcut semn să oprească. Șoferul nu s-a conformat cerințelor legale ale polițiștilor și a accelerat, tamponând agenții de patrulare, după care și-a continuat deplasarea. Agenții au pornit după șofer, 5 echipaje s-au fugărit după el și, într-un final, tânărul a fost prins în curtea unui bloc. Polițiștii au stabilit că acesta nu avea permis de conducere, iar mașina pe care o conducea era închiriată. Tânărul de 24 de ani a fost reținut pentru 72 de ore. Acesta a fost dus la dispensarul narcologic, unde au fost prelevate probe biologice și se așteaptă rezultatele expertizei. Ulterior, se va stabili cum va fi pedepsit șoferul. Nu este pentru prima dată când polițiștii sunt agresați. În 2019, un ofițer de patrulare din Hâncești a fost mușcat de deget de un șofer prin beat la volan. De drumul, ei! De drumul! Gata, uite-a dat drumul! Gata, individul a fost condamnat la 4 ani și 2 luni de închisoare. Un alt caz a fost înregistrat anul trecut, când un polițist a fost bătut și înjurat de un tânăr pe o stradă din capitală. Potrivit codului penal, persoanele care amenință sau aplică violența asupra unei persoane cu funcție de răspundere pot primi o amendă de până la 57.000 de lei, iar în funcție de caz pot fi condamnate la închisoare de până la 8 ani. Președintele Ucrainei crede că războiul se va termina dacă moare Putin. El a vorbit despre asta într-o emisiune difuzată aseară pe Netflix. De asemenea, Zelensky a vorbit despre planurile sale de viitor, a dezvăluit ce își dorește cel mai mult să facă după război și a spus și un banc. Într-un interviu acordat din Kiev jurnalistului american David Letterman și care a fost filmat într-o stație de metrou, Zelensky a vorbit despre războiul din țara sa și despre suferința cetățenilor ucraineni de la invazia rusă din 24 februarie. În timpul interviului se aud sirenele care anunță un posibil bombardament rus. На жаль, я повинен констатувати, що це означає сьогодні звичку. І багато українців звикли до цього. Я чому кажу на жаль, тому що я вважаю, що війна не має бути звичкою. Іноді дуже сильно звикаємо до сирен і навіть не звертаємо уваги. În timpul interviului, Zelensky a mărturisit că cele mai plăcute momente ale zilei au loc atunci când poate vorbi la telefon cu soția sa și cu cei doi copii. Se dedică în totalitate gestionării războiului, iar simțul umorului spune că îl ajută să depășească unele momente. Chiar și în emisiune a spus un banc. Два одесита, два одеських євреї, і вони зустрічаються один іншому каже, що, говорить, ну що, ну що, ну як там ситуація, що там говорять? Говорить, ну що, говорять, що війна, що за війна?
Росія воює з НАТО. Тут серйозно? Да, війна, Росія воює з НАТО. І що, як там? Ну, як там що? Ну, росіяни, що, 70 тисяч військових загинуло. Всі ракети майже витратили вони. Багато техніки поламано, підірвано, баламано. От така ситуація. Говорять, а що НАТО? Ну, що НАТО? НАТО ще не під'їхало. Zelenski a reiterat faptul că războiul nu se va încheia până când Rusia nu eliberează teritoriile ucrainene pe care le-a cucerit, precizând că nu se pune problema înghețării conflictului. Let's just say that Putin got a really bad cold and died, or accidentally fell out of a window and died. Would this continue? Ні. Не буде війни. Не буде. Zelenski a fost întrebat ce are de gând să facă după ce se va termina războiul din Ucraina. До нашої перемоги я точно буду президентом, а там навіть не думаю. Поки що не думаю. Не готовий. Дуже хочеться просто на море хочеться. Скажу вам відверто, Девід, я дуже хочу на море. Просто на море, коли вже ми перемогли, і випити пива дуже хочу. Poliția belgiană a efectuat percheziții la sediul Parlamentului European de la Bruxelles în cazul scandalului de corupție legat de vicepreședintele Eva Kaili. Ea este suspectată că ar fi primit sume mari de bani pentru a influența politica europeană față de Qatar, țara organizatoare a Cupei Mondiale. Oficialii de la Doha au negat imediat orice implicare și Eva Kaili neagă toate acuzațiile. Poliția belgiană a efectuat noi percheziții în cadrul anchetei de corupție legată de Cupa Mondială din Qatar. Parchetul belgian a declarat că de vineri sistemele informatice a 10 birouri parlamentare au fost suspendate pentru a preveni dispariția datelor care ar putea fi de interes pentru anchetă. Scopul percheziției de ieri la Parlamentul European a fost confiscarea acestor date. În total, de la începutul anchetei au fost efectuate 20 de percheziții, 19 dintre ele în locuințe private și una în Parlamentul European. Până în prezent, poliția belgiană a arestat 4 persoane, inclusiv vicepreședintele Parlamentului European, Eva Kaili. Toate au fost acuzate de corupție și spălare de bani. Conducerea UE a condamnat ferm acțiunile celor implicați în scandalul de corupție. The enemies of democracy for whom the very existence of this parliament is a threat will stop at nothing. These malign actors linked to autocratic third countries, have allegedly weaponized NGOs, unions, individuals, assistants, and members of the European Parliament. Președintele Parlamentului European, Roberta Metsola, a anunțat lansarea unei anchete interne. Eva Kaili a fost deja revocată din funcția de vicepreședinte al Parlamentului European. I also know that we are not at the end of the road. And we will continue to assist in investigations together with other EU institutions for as long as it takes. Corruption cannot pay, and we have played our part in ensuring these plans could not materialize. Autoritățile din Qatar au negat acuzațiile de comportament neadecvat și de implicare într-un scandal de corupție, considerând astfel de rapoarte false și fără temei. Furtunile de zăpadă au lăsat fără energie electrică 10.000 de oameni în Estonia, în timp ce în Polonia meteorologii spun că se așteaptă ca temperaturile să scadă până la minus 20 de grade Celsius. În Marea Britanie, ninsorile, poleiul și ceața au provocat haos în aeroporturi și pe șosele. 10.000 de persoane din Estonia au rămas fără energie electrică în urma furtunilor de zăpadă. Două insule din Marea Baltică au fost cel mai puternic afectate. Traficul rutier, feroviar, naval și aerian a fost întrerupt. Vehiculele pentru îndepărtarea zăpezii au acționat continuu. Având în vedere condițiile periculoase de pe drumuri și prognoza meteo, autoritățile au sfătuit populația să lase mașinile acasă și, dacă este posibil, să rămână la domiciliu. Meteorologii au prognozat mai multe furtuni de zăpadă în cursul zilei cu viteză de până la 26 de metri pe secundă. În Letonia vecină, care este obișnuită cu ninsori abundente, vremea rea a provocat de asemenea întârzieri ale zborurilor.
Șoferii din Riga sunt îndemnați să-și schimbe vehiculele personale cu mijloacele de transport public. Zăpada a afectat și Polonia. Mașinile circulau pe străzile înzăpezite. Meteorologii spun că țara va fi cuprinsă de ger, temperaturile urmând să scadă până la minus 20 de grade Celsius în unele zone. Nici londonezii nu erau pregătiți pentru așa o iarnă. Peste 300 de curse aeriene au fost anulate, după ce 4 aeroporturi care deservesc Londra s-au închis parțial sau complet. Pe șosele s-au înregistrat zeci de tamponări, iar sute de școli și-au anulat cursurile spre bucuria copiilor, dar nu și a părinților. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Urmează filmul La Seral. Nu uitați, dacă aveți informații care pot deveni o știre, puteți să ne contactați oricând la numărul de telefon 022213645. Iar dacă aveți imagini, le puteți trimite pe site-ul protv.md, dar și pe Viber, WhatsApp sau Telegram la numărul 079 400 508. Să aveți o seară frumoasă!